Duble manșe din preliminariile Ligii Campionilor. Ovidiu Drăgan, redactor la Cotidianul, și Dan Cioclei vă invită să urmăriți un meci la finalul căruia sperăm că Dinamo să facă un pas important spre grupele Ligii Campionilor. Bună seara! Chiar acum a început această partidă. 40.000 de oameni sunt pe Olimpico. Lazio începe sezonul oficial 2007-2008 cu un meci împotriva campioanei României, Dinamo București. Dinamo în roșu atacă de la dreapta la stânga, o formație cu destule surprize în zona mediană pregătită de Reddick. Lobonț este portar, Blei, Ștefan, Năstase și Pulhac sunt pe linia de fund. Izvoranu și Ropotan, doi închinzători, mutare prudentă a lui Rednic. Pe dreapta este Crista, pe stânga Zicu, Niculescu și Dănciulescu în atac. Da, spuneam, Lazio fără o echipă surpriză, cu Balota în poartă, Scaloni, Stendardo, Cribari, Zauri, Beramile, Desma, Mutarelli, un trident ofensiv cu Mauri, Pandev și Rochi. Probabil de aceea Mircea Rednic a ales o formulă defensivă astăzi. Mai este o problemă, Bratu s-a accidentat, se pare, la antrenamentul de aseară, nu este nici pe banca de rezerve. Acolo unde Dinamo i-are pe Romanovs, Cătălin Munteanu, Chiacu, Fernandez, Oprița, Stoican și Goian. Principalul pericol la mijlocul terenului vine de la Ledesma. Argentinianul este un pasator extraordinar, joacă bine cu ambele picioare și trimite pase lungi excelente pentru vârfurile Rochi și Pandev. Rochi în special este foarte periculos. Presa italiană spunea acum 2 zile că apărarea dinamovista este punctul slab al echipei, lentă și nesigură. Să sperăm că în această seară nu va fi așa pe Olimpico. O primă fază periculoasă la poarta lui Lobonț. Este lovitură liberă pentru Lazio. Se pregătește să execute. Da, o centrare acolo. De Ledesma vorbeam. Principalul pericol, spuneam, la mijlocul terenului. Asta spunea și Mircea Rednic. Mijlocul terenului este atul celor de la Lazio. Bineînțeles și ofensiva. O pâine de mâncat în apărare, spunea Mircea Rednic, pentru că fundașii lui Lazio se avântă deoseori în ofensivă și mai lasă găuri în apărare din nou. Lazio în atac, să vedem acolo, da, Blei reușește să respingă până la Cristea, rămân însă, nu vom arunca de la margine. Un început tare al romanilor. A fost acolo Mutarelli. El a încercat să ia fața lui Blei, să fundașul dinamovist a fost prompt, a degajat, se pare că nici ăla a atins pe Mutarelli și de aceea norvegianul Henning, arbitrul de centru al acestei partide, a arătat aruncarea de la margine pentru Dinamo. Dacă tot vorbim, Dan, de opinie de mâncat, să nu uităm nici pe portarul Balota, are 43 de ani, se pregătea pentru o pensie liniștită când a fost rechemat de Delio Rossi, deoarece portarul pe care se baza Lazio ca titular în acest sezon nu a primit încă permisul de muncă. Acțiune foarte periculoasă a lui Berrami, reușește să respingă Radu Ștefan, este din nou lovitură liberă. 40.000 de fani constituiți într-o enormă galerie pe Olimpico așteaptă ca această fază să aducă pericol la poarta lui Lobonț. Portarul dinamovist a fost de atâtea și de atâtea ori cel mai bun și mai sigur element din echipa lui Reddick. Să vedem dacă tot Ledesma va fi cel care va executa. Sunt acolo Pandev și Mauri. Să vedem cine va executa până la urmă. Și ia un elan mai mare Pandev, să vedem. Probabil că el va șuta la poarta lui Lobonț. Într-adevăr, un șut de la distanță. Nesigur, Lobonț prinde în 2 timp, minutul 4 al partidei. Primul șut pe poarta lui Lobonț. Vorbeai de postul de portar la Lazio, cea mai mare problemă pentru romani. Sunt nevoiți să-l titularizeze pe Balota, un golkiper a ajuns la 43 de ani. Asta din cauza că, deși au dat 8 milioane de euro pe argentinianul Carrizo, el n-a primit însă drept de joc. Ați văzut o accidentare acum a lui Zicu, să sperăm că nu e ceva grav. Este exclus ca italienii să-l fi vânat pe Zicu. Delio Rossi pregătește excelent partidă. Noi vedem reluarea cu șutul lui Pandev, golgheterul în pregătiri pentru Lazio. 9 goluri în 10 partide amicale. Cevenam l-a tras foarte bine. Lobonț a reținut din fericire. Spuneam că italienii sunt în stare să facă orice pentru a trece de Dinamo și a ajunge în grupele Champions League. Au o foame fantastică de
performanță, sunt jucători quasi necunoscuți în fotbalul mondial. O echipă studată, toată lumea apreciază rolul lui Delio Rossi în ascensiunea acestei echipe foarte, foarte omogene și periculoase de la mijloc în sus. În atac Zicu este scos de pe teren, să sperăm că își va putea reveni mijlocașul lui Dinamo. Se pare totuși că este ceva destul de serios. Să vedem dacă Zicu va putea să reintre. Este de-abia minutul 6, ar fi o mare pierdere pentru Dinamo. Iată-l pe Oprița, care se pare că merge la încălzire. S-a reluat jocul cu italienii în ofensive. Oficialii și jucătorii lui Lazio au făcut apeluri disperate la suporteri pentru a veni să-și încurajeze echipa în această seară. Până la urmă efectul se vede, nu este plin stadionul, dar suporterii lui Lazio au venit totuși în număr destul de mare, deși este vacanță aici și este și o mare sărbătoare în Italia. Recuperăm balonul, rămânem însă în jumătatea proprie, n-am prea reușit să trecem în jumătatea adversă. Iată acum o prima acțiune ofensivă pe partea dreaptă, este căutată Dănciulescu, rezolvă pentru moment defensiva lui Lazio. Niculescu cere un fault acolo, jocul continuă, posibilitate de contraatac pentru Lazial Mauri, o pasă pe partea stângă, să vedem acum Pandev încearcă să-și lanseze un coechipier, foarte bine s-a descurcat acolo Blei și păstrăm acum posesia mingii pentru Niculescu. De data aceasta este faul și vom avea o lovitură liberă din jumătatea noastră de teren. Se produce în acest moment o schimbare, a doua lovitură sub centură pe care o primește Rednic. Iese Zicu accidentat în minutul 6, dacă nu mă înșel, intră Oprița. După ce ieri seară la antrenament s-a accidentat brațul, iată că Rednic are neșansa de a-l pierde din chiar primele minute de joc pe unul dintre jucătorii în care își punea mari speranțe. E vorba de Zicu. Oprița are și dezavantajul de a fi intrat neîncălzit. Nu are prea multe meciuri alături de coechipierii săi actual. Oprița, iată-l intrând acum curajos și încercând să... Ropotan a fost acolo. Ropotan, o lovitură liberă. Da, a întâmplat acest lucru. Probleme mari pe axul central pentru Rednic, lipsesc Moții și Mărgăritescu. Peste toate acestea a venit și această accidentare a lui Zicu. Greșesc și jucătorii lui Lazio, vom repune de la margine prin Pulhac. Au reușit dinamoiștii să mai domolească un pic din elanul italienilor. Era nevoie, un început prea umil, ar fi îndemnat Lazio la atac și ar fi semnat cazonarea lui Dinamo în propria jumătate de teren. Pasă bună până la Blei, a fost Ropotan la minge, soluția cea mai sigură găsită de Blei este pasa către Lobos, degajare a acestuia, respins foarte bine standardul de la centrul terenului la Oprița. Pierdem totuși prea ușor posesia mingii, iată-l pe Pandev acum, slalomând printre jucătorii noștri, reușim să recuperăm din nou Ropotan, să vedem dacă putem ia o pasă, însă mult prea lungă pentru Claudiu Niculescu. Minutul 9, 0-0, un început în forța lui Lazio, o primă schimbare forțată la Dinamo, Zicu înlocuit de Oprița. 4 jucători de bază din campionatul trecut nu mai sunt la dispoziția lui Mircea Rednic din cauza accidentărilor. E vorba de Moții, Mărgăritescu, Zicu și nou venitul Bracu. Intercepția celor de la Lazio, pasă direct pentru Mauri, acum Pandev. Centrare fără probleme pentru Lobos. Pulhac. Este Izvoranul în stânga, Pulhac se întoarce. Este o presiune mare și din punct de vedere financiar, dacă Dinamo reușește în premieră să ajungă în grupele cele mai importante competiții intercluburi, răsplata va fi pe măsură. Aproximativ 75.000 de euro de jucător, primă pentru o
calificare în grupele Champions League. Vom trece în curând de minutul 10, în continuare 0-0, suntem în atac, Dănciulescu reușește să scoată o aruncare de la margine. Am impresia că asta și-a și dorit Dan, a jucat mingea astfel încât să câștige timp pentru că echipierii săi care să ocupe poziții pentru un atac mai așezat, ratează această pasă Izvoran. Antrenorul Delio Rossi se temea de faptul că Dinamo se află mai înainte cu pregătirea, a jucat deja câteva meciuri oficiale în campionat. Vom avea nevoie de minte limpede și multă inimă, e un meci care se câștigă cu inima, cu mintea și nu cu picioarele, spunea Delio Rossi. Iată, nu se fluieră nimic, acum vom repune de la margine la duelul lui Pulhac cu Berami. Mai încercăm un atac foarte retrase, stau vârfurile noastre, nu prea au atins mingea nici Niculescu și nici Dănciulescu. Bate la această fază, neglijență mare a lui Niculescu. Tribuna lațială penalizează gafa lui Niculescu. Spuneam de mare absență a lui Mărgăritescu. Ropotan este mai puțin ordonat în joc decât colegul său, dar mult mai ofensiv, să vedem. Nu prea am păstrat mult posesia mingii. Toate baloanele trec pe la acest Ledesma. Iată un fault acolo asupra lui Rochi. Vali Năstase. Revedem această fază și un cartonaș galben acordat pentru proteste, cred, pentru lui Ropotan. Nu e bine, iată intrăm în minutul 13, deja un prim avertisment văzut de Ropotan și o lovitură liberă destul de periculoasă, 30 de metri aproximativ, lateral stânga. Năstase apare pe grafica televiziunii italiene. Mi s-a părut că cel care a primit cartonașul a fost Ropotan pentru proteste. Lovitură liberă pentru italieni. Execută Ledesma. Centrarea lui Ledesma. Reușim să respingem. Rămân italieni în posesie pe partea dreaptă în direcția lor de atac. O centrare acum venită de la Scaloni. Reușim să recuperăm o încercare de pasă nereușită însă pentru Claudiu Niculescu. Rămân italienii la minge, respinge acum Pulhac pentru Crista, de la Crista la Ropotan, mai departe pentru Izvoranu, pasă greșită a lui Izvoranu, interceptează Berami, o pasă la rândul greșită, să vedem dacă va, da, Oprița păstrează mingea în teren. Foarte multe pase greșite, în special lansările pentru vârfurile Dănciulescu și Niculescu. Iată un exemplu de pase despre care vorbeam. De data aceasta Blei a fost cel care a greșit. Scaloni schimbă cu Pandev, din nou Scaloni. De data aceasta pasă în spate la Standardo. Cribari. Standardo își pregătesc foarte atent cei de la Lazio atacurile. Pasă pentru Pandev care îl păcălește. Nu pe norvegian, nu a reușit să obțină Pandev. Lovitură liberă. Dănciulescu încearcă să dribleze. Pasă pe dreapta, însă atacul Dinamo Visba avansează, dar abia acum Oprița cu o pasă pentru Claudiu Niculescu, în careu talonat de un adversar, reușește să scoată, însă respinge acolo. Iată, Ledesma a venit în sprijinul apărării, o primă acțiune mai periculoasă a lui Dinamo, acum în minutul 15, o lansare bună pentru Claudiu Niculescu. Rămânem în jumătatea adversă, o centrare a lui Blei, sunt acolo Niculescu și Dănciulescu greșește balota, n-a reușit să profite Dănciulescu. Iată-l pe portarul în vârstă de 43 de ani. A gafat, ne aduce aminte oarecum de Carlos și poate de intervenția lui Zapata la meciul cu Zaglebie. Iată-i acum pe cei de la Lazio pe partea dreaptă. Majoritatea acțiunilor parcă se poartă pe partea dreaptă, pornind de la acest Scaloni. Reușim să recuperăm, greșește însă Niculescu. Ledesma, de la Ledesma o încercare pentru Rochi, însă intervine Lobonț.
Am vorbit de cei 40.000 de fani lațiali din tribune, să nu-i omitem nici pe cei circa 5-600 de suporteri, hai să spunem aproape 1000 de suporteri dinamoviști care ocupă un colț din peluza din dreapta mesei presei. Majoritatea sunt sosiți de la București, fac și ei o figură foarte frumoasă, dar este greu să te impui în fața unui stadion dornic de fotbal și acesta este primul meci oficial al lui Lazio. Avansează mult Rocchi pe partea stângă, trage, respinge Lobos, este corner pentru Lazio, din nou pericol pentru Dinamo. Într-adevăr, să spunem că mai sunt probabil suporteri dinamoviști și răspândiți prin tribune. Nu i-au cumpărat bilete și de aici, de la nu le-au cumpărat doar pe cele din țară. Au fost 1000 de bilete disponibile în țară pentru suporteri dinamoviști. Sunt mulți rezidenți români în Italia care și-au cumpărat bilet la acest meci. Din nou centrare periculoasă. Rocchi, șut, respingem și posibilitatea acum de contraatac. N-a fost nimic acolo. Apreciază arbitrul norvegian. Iată minutul 16, Lazio Dinamo 0-0 la Prima TV. Sperăm că vă putem oferi un regal fotbalistic și la finalul acestui meci să putem consemna și un rezultat favorabil pentru Dinamo. Deocamdată 0-0. Foarte retras Mauri, care obișnuia să urce mult în spatele vârfurilor. Este un lucru bun pentru apărarea dinamovistă. Mauri rămâne undeva retras în zona mediană. Blei avea varianta pasei către Oprița, a ales însă o combinație cu Dănciulescu. Acum Claudiu Niculescu se întoarce. Mi se pare un pic timorat Claudiu Niculescu. Pulhac, dribbling în exterior, se întoarce. Pulhac nu a reușit driblingul. Mingea la Ropotan, este singur acum Pulhac, nu-l, însă Ropotan greșește, a încercat o soluție pe centru, recuperăm multe mingi greșite de ambele părți. Minutul 18, 0-0, spuneam o variantă oarecum defensivă pentru Rednic cu doi închizători, Izvoranu și Ropotan. S-a temut oarecum de forță ofensivă a gazdelor, acum se acordă totuși o lovitură liberă la Pandev, nemulțumit Radu Ștefan. Mi se par dare foarte nesigur, foarte crispați și timorați jucătorii dinamoviști. Nu cred că atmosfera este cea care să îi împiedice să combine coerent. Mingea a ajuns greu de tot în careul lui Lazio. Este un meci totuși cu o miză imensă. Rezultatul este cel care contează până la urmă. O centrare în careul lui Ledezma. Rămâne pericol la poarta dinamovistă, o lovitură de cap fără probleme însă pentru Lobons, dar rămân periculoși italienii. Mingea este trimisă special în aut de Lobons, o accidentare acolo a lui Cribari. A sărit la cap, să revedem această... Rămas la pământ Cribari. Neplăcută este lejeritatea cu care cei de la Lazio manevrează în careul lui Dinamo. Ați văzut centrare pe spate și Cribari s-a înălțat. A fost nevoie de intervenția disperată cu cotul în piept al lui Oprița pentru ca fața să nu se termine rău pentru Dinamo. Îngândurat Mircea Rednic într-o discuție cu secundul său Iulian Mihescu. Se ridică Cribari. Se pare că el poate continua partida. Fundaș central brazilian, acest Sanchez Emilson Cribari, 26 de ani. Da, mulți sud-americani, Cristian Ledezma, argentinian, la fel ca și Lionel Scaloni. Minutul 20, 0-0, Lazio Dinamo, prima manșă, ultimul tur preliminar din Liga Campionilor Sportivi. Jucătorii lui Lazio trimit mingea către Lobons. Spuneam, nu este plin stadionul, dar atmosfera este infernală, creată de suporterii lui Lazio. Poate cea mai fanatică galerie din Il Calcio. Ultra și lui Lazio sunt recunoscuți. Să vedem acțiunea lui Dinamo pe partea stângă cu o centrare a lui Pulhac. A fost
Să vedem, da, de data aceasta Balota nu le mai dă emoții colegilor săi. Ce bine au strâns acolo cei doi fundași centrali de la Lazio, deși părea la un moment dat în avantaj, vârful dinamovist n-a putut să rea spre poartă, s-au strâns ca degetele într-un pumn foarte bine acolo Stendardo și Cribari. Italienii se temeau de un obstacol major în retur la București pe stadionul național, pentru că își spuneau ei va fi un gazon foarte prost. Nici cel de aici nu se prezintă foarte bine. A fost un concert al lui George Michael. Terenul a avut ceva de suferit, însă se poate juca în condiții normale. După concertul lui George Michael, în 4 zile s-a refăcut aproape complet gazonul. A fost o muncă extraordinară a celor care se ocupă de terenul de pe Olimpico. Iată un atac cu Blei, încearcă mai multe Dinamo. Din nou Blei combină cu Ropotan, greșit. Rămânem însă în posesie. Crista pasă în spate. Acum este Ropotan. Posesie prelungită a celor de la Dinamo, care încearcă să-și creeze avantaje prin acest dribbling al lui Pulhak, care îl scoate din joc pe Behrami. Centrare, lovitură la cadru. Gol! Dinamo! 1-0. 22. Dănciulescu! Prima fază periculoasă și gol. Iată galeria dinamovistă în delir, minutul 22. 1-0 pentru Dinamo. Revedem această fază cu centrarea excelentă a lui Pulhak și lovitura de cap imparabilă, fără șanse pentru Balota. Iată, spuneam că Dinamo a avut un început mai slab, dar iată că la prima acțiune periculoasă, și asta înseamnă de fapt o echipă mare. Iată, 1-0, un rezultat excelent, minutul 22, Dănciulescu. Îi lăudam pe fundașii centrale ai lui Lazio. Dănciulescu a fost mai puternic și mai inspirat decât Cribari. O acțiune de toată frumusețea dinamoviștilor, un mare merit îl are Pulhak prin pătrunderea sa excelentă pe partea stângă. Iată, îi descumpăniți pe jucătorii lui Lazio. Până acum s-a dovedit că Rednic a ales tactica bună, să vedem ce va fi. A fost un început mai greu pentru Dinamo, dominată în primul sfert de oră, fără ocazii însă foarte mari la poarta lui Lobonț. Au fost 2 șuturi din lovitură liberă, însă la primul atac consistent Dinamo a reușit să înscrie 1-0, un gol marcat în deplasare, contează enorm. S-ar putea să fie chiar golul calificării lui Dinamo în grupele Champions League, un vis al dinamoviștilor. Să nu ne grăbim. Revedem execuția de senzație a lui Dănciulescu. Este într-adevăr de vreme să vorbim de calificare, dar iată că ea se întrevede după acest gol care îl lasă mască pe Balota. Căzut brusc chipul lui Balota, părea o mască tristă. Lovitură liberă pentru cei de la Lazio. Stendardo. Nu, vine Ledesma și pasează Zauri. Minge pentru Rochi, retras mult Rochi, încearcă o pătrundere, după care ar fi urmat șutul, a intervenit însă bine apărarea lui Dinamo, centrarea lui Scaloni, e pericol, însă mingea nu reușește să fie reluată către poartă de Mauri. Minge lungă pentru Niculescu. Se fluieră, a fost un fault în atac, da? Sunt 2 jucători cu nume aproape identice la Lazio, în primul 11, fundașul Zauri și mijlocașul Mauri, un mijlocaș ofensiv care sprijină cele 2 vârfuri, Rochi și Pandev. Zauri, 29 de ani la Lazio din 2003, 36 de meciuri a jucat anul trecut pentru echipa romană. Pulhak. O nouă pasă, mi s-a părut offside la această lansare, tușierul însă nu a reacționat. Behrami pentru Ledesma, pasă pe partea stângă. Da. Acum Pandev, pătrunde Pandev, nu are însă spațiu de manevră. O centrare, reușim să respingem și din nou o posibilitate de contraatac. A fost Dănciulescu, acum Izvoranu.
de la Izvoranu, din nou pentru Dănciulescu, o pasă însă greșită și din nou italienii în posesie prin Berami. Spuneam pe partea dreaptă, în direcția de atac, iată-l pe Rochi acum, respingem Cristea își prelungește prea mult mingea de la Cristea pentru Dănciulescu, sprinta lui Dănciulescu se întoarce în propria jumătate. Acum Pulhac schimbă partea greșită însă și intervine acolo Stendardo, acum o pasă pe partea stângă, Pandev este demarcat în careu, centrare respinge însă foarte bine Blei. Minutul 26, Lazio Dinamo 0-1, aici pe Olimpico din Roma. Au mai amuțit parcă spectatorii lui Lazio, s-au deslănțuit cei dinamovici la golul marcat de Dănciulescu. Acum Cristea pentru Pulhac, este căutat cu insistență Niculescu, sunt mai precauți acum fundașii lui Lazio. Rochi, iată ce în spate a venit pentru a prelua o minge, dinamoviștii se apără bine, acum grupat, nu sunt spații. Pandev pasă în lateral, un șut acum Blei reușește foarte bine acolo să intercepteze. Niculescu însă nu mai primește, a scăpat mingea în afara terenului Oprița. S-a făcut între timp și o schimbare la Lazio. Kolarov a intrat în locul lui Cribare, vinovat la golul lui Dănciulescu. Așa cum spuneam, perechea de fundaș central și-a modificat compoziția la cei de la Lazio. Sunt acum Zauri și Stendardo. Foarte bine iese din defensivă Năstase, nu prea are însă cu cine combina. Îi pasează în cele din urma lui Cristea. Acum Pulhac, din nou Cristea, pressing al celor de la Lazio. Nu prea are soluții, se întoarce însă foarte bine. Îl găsește pe Izvoranu. Recuperează Pandev, scapă însă mingea în afara terenului. Iată, ne apropiem de finalul primei jumătăți de oră pe Olimpico din Roma. Un rezultat excelent până acum pentru Dinamo. 1-0, gol Dănciulescu. Mircea Rednic ieșit la marginea terenului, se fluieră fault acum la o intervenție a lui Niculescu la Stendardo. A executat Scaloni, mută jocul pe partea stângă, rămân însă în propria jumătate. Acum trec în jumătatea dinamovistă. Pasă pe partea stângă, o centrare periculoasă, iese Lobonț și excelent a respins acolo Radu Ștefan. Ce ajutor a primit Lobonț din partea lui Radu Ștefan. Revedem această fază, a respins Lobonț și a respins acolo Radu Ștefan. Revedem faza. Da, era și o mână lui Lobonț acolo. Centrare în careul nostru, respingem. Rămâne pericol la poarta lui Lobonț. Centrarea lui Stendardo, respingem. Se apără bine, se fluieră faul. Lovitură periculoasă. Foarte puțin în afara careului, lateral dreapta. Arbitrul norvegian a considerat faul. Nu mi s-a părut, s-a aruncat ca în bazin acolo jucătorul lui Lazio. Lobonț încearcă să-și dirigeze acum zidul. Era bine plasat centralul Henning, putea să vadă că Izvoranu nu l-a jenat deloc pe adversarul său de la această fază, Ledezma și Kolarov, recent adus la Lazio în această vară. Să vedem această fază. Probabil Kolarov va trage lângă balon, Ledezma și Kolarov. Mișcă pentru Kolarov, șut, prinde Lobonț, un șut bun, foarte bun, însă Lobonț a fost la post. Tânăr acest Kolarov, 21 de ani. A venit de la OFK Belgrad. Iată acum! Reluare norocoasă, mingea trece însă puțin pe deasupra barei porții lui Balota. Putea fi 2-0, o gravă eroare a defensivei lațiale. Același Dănciulescu putea
aduce avantaj de 2 goluri pentru Dinamo. Rămâne în continuare Lazio Dinamo 0-1. Minutul 30. Mai este un sfert de oră până la pauză, spuneam, un rezultat excelent pentru Dinamo. Presiunea acum a lui Lazio pe final de repriză, o pătrundere în care un nostru se fluieră din nou faul. Prea ușor au trecut acolo jucătorii lui Lazio și un nou cartonaș galben pe care îl vede Cristea. 2 cartonașe galbene deja în contul lui Dinamo și o lovitură la fel de periculoasă. 2 cartonașe galbene, Dan, și un gol. Și un gol, într-adevăr. Conducem la galbene, dar mai important, conducem pe tabela de marcaj. Însă, spuneam, o lovitură periculoasă. Revedem această mare ocazie dinamovistă venită după o greșeală mare. A intrat foarte ușor Kolarov din aripa stângă în zonă centrală. A fost o șerpuire extraordinară, o nouă schimbare se pregătește la Dinamo, întărește apărarea. Rednic va intra Goian. Să vedem însă această lovitură liberă. Pericol, nebunie în tribune, un șut, respinge Lobonț din nou foarte bine de la bară, de lângă bară. Iată acum se va produce modificarea. Va intra Goian. Să vedem cine va părăsi terenul. Într-adevăr iese Valin Năstase. Nu cred că de bine este cartonașul galben, ci mai degrabă prestația șovăitoare a lui Năstase. Împins de la spate Năstase de... Se pare că Năstase are și probleme. Scaloni l-a împins pe Năstase, care nu se grăbește deloc, câștigă minute de odihnă pentru echipa sa. Năstase, într-adevăr, medicul echipei îl consultă la coapsa dreaptă, pare să aibă probleme, cum a avut probleme și Lobonț la această fază. Rocky a fost aproape de a egala, da, spuneam că Năstase se pare că are însă și probleme medicale, nu este neapărat o schimbare tactică a lui Rednic, foarte aproape de a egala Lazio la această fază. Rocky a luat fața lui Lobonț, însă din fericire mingea a trecut peste poarta apărată de Lobonț. Galeria dinamovistă, iată, scandează acum, se aude peste cea lui Lazio, deși este mult mai puțin numeroasă. Acum se trezesc la viață parcă și suporterii lui Lazio, încearcă să-și încurajeze echipa pe acest final de repriză. 1-0 pentru Dinamo, minutul 33. Au cântat frumos fanii dinamoviști până acum, au avut și motive. Golul lui Dăncilescu a fost unul extraordinar de data aceasta, se fluieră faul și pentru Dinamo. Fără cartonaș galben însă. Ledesma a fost, se pare, cel care a faultat. A fost un faul din spate. Nu s-a acordat însă cartonaș galben. Probleme în apărare pentru Rednic. Accidentarea lui Moții a dat peste cap planurile lui Rednic. Chiar dacă îi are la dispoziție pe Valile Stase și Lucian Goian, se pare că va veni și Peruanu Vilalta. Nu are însă, chiar dacă va veni, nu are drept de joc în acest preliminari ale Ligii Campionilor. Se întâmplă ceva foarte neplăcut la Dinamo, 2 accidentări, numai 32 de minute. Nu e bine, să-l urmărim acum însă pe Behrami, centrare puternică, șut blocat. Din nou șut și mingea trece pe lângă poartă. Presiune mare, într-adevăr. Același Kolarov care de la intrarea sa... Pentru prima oară în România, un super gled de finisaj cu microfibre de armare. Eurogled Iesofino, un produs revoluționar de la MGA. MGA în casa ta. Urcă mult Kolarov în atac. Mascat Lobos la această fază, noroc că șutul a trecut pe lângă poartă. Spuneam că Dinamo încearcă aducerea peruanului Vilalta de la Sporting Cristal. Se pare însă că peruanii nu acceptă o sumă mai mică de 1.000.000 de euro. Avem mai răsuflă un pic apărarea dinamovistă. Suntem în jumătatea de teren italiană cu o lovitură liberă pe care o va executa Claudiu Niculescu. Este un pic însă cam departe de poarta lui Balota, să vedem. Deocamdată nu fac zid jucătorii lui Lazio, ba da, un zid format din doar 2 jucători. Claudiu Niculescu șută deviat și mingea ajunge fără probleme în brațele lui Balota. Acesta repune repede până la Scaloni.
Pe partea dreaptă o încercare de lansare a lui Rocky, pasă ușor riscantă către Lobonț, nu s-au înțeles fundașii lui Dinamo acolo, a ieșit însă bine pentru alb-roșii. Este cu siguranță cel mai important meci pentru suflarea dinamovistă. Suntem la un pas de o mare performanță și toți băieții trebuie să fie conștienți de asta. Spunea Mircea Rednic, e o nouă lovitură liberă. O nouă lovitură liberă, se mulțesc loviturile din preajma careului. De data aceasta mult mai periculoasă, este chiar central pe spațiul porții lui Lobonț. A fost prins acolo Pandev între doi jucători dinamoviști. Lovitură liberă, 23-24 de metri perpendicular pe poarta lui Dinamo. Până acum Lobonț a ghicit traiectoria mingii, fie că loviturile libere au fost executate de Kolarov, de Ledezma sau de Pandev. Tot Kolarov este cel care va executa tupeu extraordinar pe acest puș târg de numai 21 de ani, fost echipă la UFK Belgrad cu rapidistul Bozovic. Este acolo și Ledezma, totuși să vedem cine va executa până la urmă, Kolarov sau Ledezma. Într-adevăr, Ledezma, șut în zidul dinamovist. Acum Kolarov cu un nou șut, foarte periculos. Într-adevăr, cel mai bun jucător al lui Lazio, mi se pare acest Kolarov, l-a întins în 2-3 rânduri pe Lobonț. Lovitură de colț, execută Ledezma, minutul 37. A fost foarte important golul lui Dănciulescu, însă după acest gol Delio Rossi a mutat foarte inspirat, l-a introdus pe Kolarov, centrare, Ledezma, penalti. Da, penalti. Arbitrul norvegian n-a stat pe gânduri, se cere și un cartonaj, să vedem acum. Într-adevăr, Radu Ștefan a pus mâna pe minge, o greșeală incredibilă. 11 metri indubitabil. Decizie corectă a norvegianului Henning. Să vedem, a protestat Pandev, a primit un cartonaș galben. Mare greșeală a lui Radu Ștefan. Revedem. Clar, hands clar. A apreciat greșit Radu Ștefan traiectoria mingii. Să vedem, Rocky va executa această lovitură de la 11 metri. Să vedem, șut și apără Lobonț! Rămâne 1-0 pentru Dinamo. Lobonț, omul meciului în această primă jumătate de oră, după golul lui Dănciulescu, a scos câteva șuturi extrem de periculoase, culminând cu acest penalti, a ghicit colțul, rămâne 1-0. Să sperăm că va fi un de bun moral pentru dinamoviști. Nu trebuie să-i lase pe cei de la Lazio să preseze. E final de repriză, ar fi excelent un 1-0 la pauză, însă reușim iată acum să interceptăm. Claudiu Niculescu își prelungește însă prea mult mingea, rămânem totuși în posesie. O pasă acum pentru Izvoranu, avansat, se fluieră faul. L-a păcălit pe norvegian Izvoranu, am impresia. Important este că avem lovitură liberă, partea stângă, norvegianul a fluierat. Revedem această intervenție, nu cred că s-a pripit un pic norvegianul, nu contează, avem lovitură liberă, va executa Cristea pe partea stângă. Sunt 5 jucători dinamoviști în careul celor de la Lazio. Un gol pentru Dinamo acum ar fi extraordinar, ar cădea implacabil peste soarta meciului. Lazio ar fi căzută după 11 metri, acel penalti ratat, sau mai bine zis apărat de Lobonț. Să vedem ce soluție va alege Cristea. Deocamdată Goian are o dispută în centrul careului advers cu un jucător de la Lazio. Se fluieră executarea loviturii. Cristea, șut, prinde Balota. A fost un șut pe centru. Balota n-a avut probleme în a reține mingea. Oricum o fază interesantă. Iată ce liber a fost acolo Radu Ștefan, însă Balota era bine plasat, nici șutul nu a fost foarte puternic, a fost și o execuție destul de grea, mai ales pentru un fundaș. Să vedem, 5 minute până la pauză, trebuie dinamoviștii trebuie să domolească forcingul de final de repriză al celor de la Lazio. Rocky acum este liber pe partea dreaptă, Scaloni, noroc, Rocky nu l-a văzut, era singur Scaloni pe partea dreaptă. Vom repune de la margine.
Blei. Se aude, iată, galeria lui Dinamo. Iată, nervozitate pe banca tehnică a celor de la Lazio. Mult mai sigură Dinamo după cele întâmplate în ultimele minute. Acțiune de atac cu Izvoranu pe stânga, îl susține Pulhac. Izvoranu nu-l mai păcălește pe Henning. Rocky. Nu prea au cu cine să combine. Acum Rocky, din nou un faul, nu? Izvoranu pentru Dănciulescu, pressing foarte agresiv al lui Stendardo. Greșim însă și revin jucătorii lui Lazio în jumătatea noastră. Mauri, o pasă pentru Rocky, iese Lobonț și reține. Blei acum. Calmăm jocul. Blei așteaptă Niculescu, însă reușește, iată, să devanseze pe fundașii lui Lazio. Rămâne întins pe gazon, arbitrul nu fluieră nimic. Cei de la Lazio nu trimit mingea în afara terenului, o va face cu siguranță acum Blei. Într-adevăr, pentru a permite echipei medicale să intervină, se aud fluierături din tribună. Spuneam, până la urmă stadionul s-a mai umplut, probabil 40-45 de mii de oameni. Au fost bilete cu prețuri cuprinse între 10 și 70 de euro. Sunt nemulțumiți fanii lui Lazio de faptul că Dinamo fragmentează jocul inclusiv prin simulări. Gestul lui Niculescu a părut a fi unul dintre aceste tertipuri menite să rupă ritmul gazdelor. S-a văzut totuși că a fost lovit acolo Niculescu. Spuneam de tactica oarecum defensivă a lui Rednic, era oarecum de așteptat în ultimele meciuri de pregătire înaintea dublei cu Dinamo. Lazio a marcat 10 goluri. E drept că rezultatele au fost obținute în compania unor echipe modeste, 7-0 cu echipa orașului Fiuggi și 3-0 cu amatorii de la Ferentino. 3 minute până la pauză, plus eventualele prelungiri de la Lobonț pentru Pulhac. Pulhac mai departe pentru Dănciulescu. Acum Balota cu degajare până la Berami. Pandev acum, iarăși nesigur acolo Izvoranu. Reușim să ținem departe totuși mingea de poarta lui Lobonț. Cere cu disperare Niculescu să fie lăsat să intre în teren. Arbitrul norvegian nu-i permite acest lucru. De-abia acum, iată, Niculescu revine. O pasă acum pentru Scaloni. Recuperăm Cristea. Așteaptă Niculescu, sprintează Niculescu, să vedem dacă ajunge. Într-adevăr, nu are cine să-l ajute. Ține mingea, dar vor arunca de la margine jucătorii lui Lazio. L-a presat acolo Zauri pe Niculescu, obligându-l să greșească. N-a fost deloc o prezență periculoasă Niculescu în careul lui Balota în aceste 44 de minute care s-au scurs din prima repriză. Pandev încearcă o centrare, blochează însă foarte bine Izvoranu. A pasat din nou Ledezma, Kolarov, pericolul numărul 1 de când a intrat în teren, în locul lui Cribari, vinovat la golul lui Dănciulescu. Ține mingea Pulhac, pasă lungă, nu se grăbește de la Dinamo și bine fac. Din nou preluare greșită, dribblinga lui Scaloni. Scaloni, centrare, respinsă. Iată, Ledezma a greșit. Dănciulescu sprintează și reușește să obțină o aruncare de la margine. E nevoie de voință, curaj și eficacitate. Declarația aparține lui Vali Năstase, care a jucat 5 ani în fotbalul italian, nu mai este acum pe teren. Până acum eficacitate maximă pentru Dinamo. Un gol, e adevărat, a mai fost o fază periculoasă la o greșeală mare a defensivei lui Lazio. Dănciulescu putea reuși dubla. Aruncă de la margine Pulhac și un fault în atac. Peste câteva momente vom intra în prelungirile primei reprize. Să vedem câte minute vor fi anunțate de la margine. Probabil unul din ultimele atacuri ale lui Lazio din această repriză au fost destule. Kolarov deposedat corect de Niculescu. Se apără bine Dinamo. Excelent Cristea.
Prița încearcă să combine din nou cu Cristea, este aruncare de la margine pentru Dinamo, moment în care aflăm că repriza întâi se prelungește cu 3 minute. Au fost și două schimbări, într-adevăr, jocul întrerupt de multe ori, în special din cauza jucătorilor dinamoviști. 3 minute încă și Dinamo poate intra la pauză la cabine cu un avantaj extraordinar, 1-0, gol Dănciulescu. Iată-l pe autorul golului presând în careul advers, este corner și probleme și pentru Lazio. Este vorba de Behrami a făcut semnul lui Delio Rossi că un jucător, un coechipier Standardo trebuie să fie schimbat și a anunțat Behrami, jucătorul, că un coechipier al său, antrenorul, mă scuzați, că un coechipier al său are probleme. Deocamdată corner pentru Dinamo. Execută Cristea, ce ocazie, șut, prinde Balota, 2 timp. A fost șutul fundașului Goian, venit în sprijinul ofensivei, la fel ca fratele său de la Steaua. Revedeți șutul bun al lui Goian, însă a prins Balota. Probleme așadar și pentru cei de la Lazio, după două schimbări pentru Dinamo. Iată-l acum pe Standardo, cere schimbarea. Dinamo, așadar, fără Vali Năstase și Zicu, după primele 45 de minute, nu se semnalizează nimic de la margine. Rochi, șut! Fără probleme pentru Lobonț, s-a scăpat mult prea ușor acolo Rochi. A fost un moment în care Rochi a avut un culoar extraordinar, însă a amânat șutul. Acum a preferat să se ducă mai mult în zonă centrală pentru a avea tot cadrul porții în față și pentru a-și putea alege un colț în care să-l învingă pe Lobos. N-a reușit acest lucru. Repriză terminată prost de cei de la Lazio. Penalti ratat. Cuplul de fundași centrali cu care a început Delio Rossi nu va mai fi cu siguranță în teren la începutul reprizei a doua. A fost schimbat Cribari, Standardo are probleme și capătă. Iată o ultimă acțiune de atac a celor de la Lazio. A ratat însă pasa în adâncime Mauri. La balon Scaloni centrare, șut al lui Rochi, blochează apărarea lui Dinamo, din nou Mauri. Se cere din nou penalti. N-a fost însă, șut blocat și prinde Lobonț. 30 de secunde până la finalul prelungirilor. Să sperăm că Dinamo va intra în avantaj la cabine. 1-0 gol Dănciulescu. Revedem această fază în care cei de la Lazio au cerut hands la intervenția lui Blei. A fost mâna lipită de corp, nu se pune problema de un penalti. Balota acum iese în fața lui Niculescu. Încă puțin până la pauză. Rezultat excelent pe Olimpico din Roma pentru Dinamo în prima manșă din ultimul tur preliminar al Ligii Campionilor. Într-adevăr se fluieră un rezultat excelent pentru Dinamo. În direct la Prima TV, Lazio Dinamo 0-1. Vom reveni cu repriza a doua. Acum pauză.